fulgere în tămării Dumnezeu. Încă puțină vreme și Domnul va veni. Sufletul mi l-am privit îngrozit întrebându-mă. În ce veșmânt pe Domnul voi primi? Strigând, am prins să alerg pe drumurile lumii. Dați-mi o haină! Și meșterul omenirii ieșire la porți cu haine mulțime. Dar fiecare veșmânt ce mi se întinde e o falsă splendoare, ceasul de o zdreanță. Și îngerul vestind venirea lui Iisus l-aud tot mai aproape, doar câțiva pași mai are Domnul până la mine. Dați-mi o haină să mă ascund în suflet și să-mi o țes acolo. Dar sufletul îmi e pustiu și o haină cu care să întâmpin pe Domnul încă nu am, încă nu știu. Când, iată îngerul, același înger, îmi arată o cale către cruce și îmi zice, este acolo un veșmânt, veșmântul lui Iisus, ce n-a fost rupt. Ostașul roman îngrozit a fugit și a lăsat acolo veșmântul lui, întreg, căzând la sorți. Ostașul roman, dar cine e ostașul roman? Însoare eu? Și alerg sângerând cum trebuia să alerg la răstignirea lui. Și iată m-a ajuns lângă cruce. Dar e veșmântul lui, al celui ce vine. E cel de care eu l-am dezbrăcat. Iisus mi l-a lăsat aici la cruce și l-a luat de al meu. E prea nemeritat. Dar îngerul îmi spune iar, orice veșmânt pătat este spălat în sângele lui Iisus, în cruce vărsat, în sângele celui ce vine. Și dezbrăcându-mi haina cea murdară, m-a îmbrăcat cu haina jertfei sale. Și îngerul l-aud din nou strigând în cele patru zări, încă puțină vreme și Domnul va veni. Dacă mai este cineva ce caută o haină pentru mare